adevărat, tradițiile pe care ați reușit să le conservați aici sunt extraordinare. V-am spus, v-am adus un oaspete de seamă. Prefectul orașului Milano este extrem de important pentru că românii sunt altfel, nu așa cum sunt cei care merg peste hotare și unii dintre ei muncesc cu adevărat, suntem mândri cu ei, dar alții ne fac de râs. Ei, astăzi au văzut cum sunt românii adevărat și cum un primar adevărat știe să adune fiii satului și să păstreze acele obiceiuri, acele tradiții cu care noi de mici am crescut. Vă mulțumesc! Grazie. Eu vă mulțumesc foarte mult și vă mai invit ori de câte ori aveți ocazia la Udești. Vă mulțumesc foarte mult și vă adresez același urări de bine și la mulți ani cu belșug în anul viitor. Vă mulțumesc foarte mult. Urmează pentru dumneavoastră ceata din satul Chirișeni. Hai băieții, hai băieții, se filmează. La Căminul Cultural să-l urăm pe domn primar, om de vază, gospodar, dar și-o leacă Bișnița. Păi și pe toată primăria că a umplut o șmecheria. Încă vor 2-3 registri și o salarii cât miniștri. Păi răsfoiesc că au dosare și au cel mai mari salarii. Am venit să vă urăm, nu să vă impozităm. Așadar, nu mai mâncați, nu mai beți, nu mai fumați, stați pe loc și ne ascultați. Păi, fusta babii măturoi, prindeți fetele flăcăi, dați-le la curbătăi, bagați până în chilot și strigați odată tot. Păi, v-a spus Paian Băsescu Traian și ne-au cuvântat. Eu asigurat că o să avem protecții, că o să avem subvenții, rații și pastili și alte minciuni.
Logan au încălicat prețurile, i-au umflat, ne-au scuipat și au plecat. Păi iarbă de pe 7, băi, luați fetele flăcăi, băgați mâna în chilot și strigați odată tot! Am surdit prețurile, ne-au muțit. Păi și avem și noi primari foarte mari din Șnițar. Păi guvernul ni vinde țara, alții ni golesc camara. Păi fușta banii mărturoi, beți un vin și strigați ai ca prin Chilișel la noi, băi! Păi Băsescu așa spunea, cu reforma nu te juca. Păi toate s-au scumpit, măi frate, și legumii și lactatii. Păi și uleiul și făina, cheresteaua, motorina. Păi și căldura și lumina, zahărul și cu găina. Păi ai fetele din satul meu? S-au dus teti la liceu. Păi și când vin înapoi la sati, toate îs civilizate. Păi cu pantofi cu toc înalt, parcă scapri pe asfalt. Păi la urei cu tribidoni, am mai raju ei oani, că eu sleș și n-a de foame. Păi frunzulițe trici ca ex, vă spun și de băieți. Păi să că-s foarte mari deștept. Păi cum vine cu prăjitul vara să împărțesc în toată țara. Iar când vine în sat înapoi, parcă nu ar fi de la noi. Păi cu stilou în buzunar, parcă ar fi veterinar. Păi ar bâti bișepti, voi, prindeți fetele, flăcăi și odată jali, hei, ca prin Chilișel la noi,